Și asta pleacă direct de la mine, Alex, pentru soția mea, Denisa. Auzi. Ți-am cumpărat un parfum dulce cum ești tu, și o noapte te-am plimbat de unde ai vrut tu. Ți-am cumpărat un parfum dulce cum ești tu, și o noapte te-am plimbat de unde ai vrut tu. Ești perversă, dar îmi place stilul tău de fată. Fac ce fac și tot te am până dimineață. Ești perversă, dar îmi place stilul tău de fată. Fac ce fac și tot te am până dimineață. La di la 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 la, la di la la la, la di la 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 la, la di la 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 la.